Toată lumea se plânge că în Germania e scump. Și este adevărat. Dar știi unde e problema? Mulți dau bani pe facturi degeaba, deși ar putea să plătească mult mai puțin. Uite un exemplu clar. În Erfurt, în medie, o familie plătește peste 2000 de euro pe an la gaz, la furnizorul de stat. Aceeași familie pentru același consum ar plăti cam 1300 euro pe an, doar că la alt furnizor cu un preț mai mic. Și nu e vorba doar despre o familie, sunt mii de persoane în Germania care achită mult mai mult, fără să știe, fiindcă nu verifică ofertele. Și gândește-te, 500, 700 sau chiar 1000 de euro pe an pot însemna o vacanță, ceva pentru copii sau bani puși deoparte. Dar așa se duc pe apa sâmbetei. Germania e scumpă? Da, dar tu nu trebuie să plătești mai mult decât trebuie. Am făcut deja simulări pentru multe familii din Germania și toți au economisit sute de euro. Acum e rândul tău. Scrie în comentarii energie și îți fac o simulare gratis.